Alo? Păi stai să văd cum se face un mob spawner. Stai, acum văd. Mai adu. Știi? A, bun, hai. Zi, cum? Da? Bă, unde-i spawn? A, uite-l. Eu? Nu. Vezi că Zahar se uită cum să faci. Vezi că Zahar a mai găsit încă un mob spawner, deci mai putem să facem și de scheleți și de... Ăsta. Pe tine Mai, nu te interesează. hai să ne apucăm de casă. Hai să ne dăm cu toții pe game mode 0. Dar eu n-am nimic. Începem așa. Fă tu Ne atunci. aruncăm pe toate în lavă. Da-ți tu până la mine. Ok. Păi da, pentru că am găsit altul. Stai că mai simplu e să dai clear. Ne, lasă. Gata. A, nu ai niciuna. Acum trebuie să astupăm și asta. Lol. Stai. Mamă, câtă lavă. Da, lasă lava aici, stai. Veni să vă dau itemele de... Bă, dar eu de ce n-am skin? Nu știu. De ce trebuia să ai Bă, skin? da, vreau să am skin. Băi, reintru imediat. Bine? Ok. Dar nu ești de pe server? A, da. Păi ca să-mi schimb numele, nu? Ai piu? Mă rog. Zahar, o întrebare. Cum se pune un skin? Că parcă trebuia să faci unul, îți dai Steve până când și după aceea îl bagi acolo. Nu, pur și simplu scrii la nume acolo. Când îți apare prima dată, scrii la nume și gata. Stai, Zahar, poți să bagi, te rog, partajare să-mi arăți? Te rog. Ai mă, deja am intrat. Lasă asta, e mai încolo. Atunci mai încolo mă înveți. Așteaptă. Pornește portul. 58660. 6-0. Gata. Gata. Am Gata, dat am tot. intrat. Să-mi dai și mie. Eu dau itemele de început. Voi n-aveți Ok. voie pe game mode 1. Bine, cum? Eu sunt pe Game 0. Nu-mi dau TP pentru că deja sunt aici. Hai că dau. Stai puțin. TP de... Gata. Trenioare. Stai. Gata. Hai, dă-mi și mie. Ce iteme faine. Dar de ce Stai. sunt... De ce mai dat pe Game Mode 1? Aruncă-le pe toate. Pe toate... Aruncă-le pe toate acolo. Acolo? Da. Ok, stai să le iau și să le arunc. Dă-te. Pa, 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 pa. Vă dau De ce? itemele de început. Toată lumea să dea pe game mode 0. Eu sunt. Imon 0, Dan. Gata. Așa. Eu vă dau itemele de început. Dă-mi. De-abia aștept cu skinul meu de baca frumoasă. Cu skinul meu o să am un skin de baca frumos. O să fiu un baca frumos. Frumos. Un baca frumos. Uite, sunt un baca frumos. Ce baca frumos sunt. Marș mă acasă. Da, itemele. Așa, cazanii. Stai puțin. Ei, dar tu ești pe Game Mode 1. Păi normal să dau itemele de început. Nu ziceam pe Dani.
Aruncă-le acolo în lavă. A, Aruncă și tu ăla. sabia. Are Aruncă sabia. Aruncă sabia, mă. Tot aruncă, tot. Stai să o arunc eu. Tot ce Gata. ai. Tu primești itemele de început astea. Tu astea. Mamă, Așa. câte săgeți. Dar doar o Așa, sabie, da. dau Toate și asta asta. deja înceapă să mă omoare. Bă, nu vă omorâți. 1, 2, 3, 1. Lasă-mă. Dacă ți-ai consumat-o, asta e. Ia-o apoi. Ia, Doamne. Nu ai voie să tragem cu echipieri, mă. Dar ce e ăsta de Bridges? Ia, Bă, nu vă mai luptați. Hai să te împing în lavă. Stați acolo. Stai, mă. Stați, mă, Hai dați că stau. locului. Așa. Dar ne dai doar o sabie și un arc. Dă-ne și tu de-astea. Ia tu asta și asta. Mersi că mi le iei. Doamne, ăsta dă în mine. Stai să vedem. Bă, nu mai dați că vă ucid. Bine, nu mai dau. Da el să dea. Bă, eu... Bă, marș. Marș, nu. Marș. Bă, nu vă mai luptați că vă omor pe amândoi. Bă, și-a băgat... și-a băgat creativ. Bă, și-a băgat creativ. Bă, dacă... Ia stați puțin. Așa, bun. Terminăm și începem de la început. Hai. Aruncă din nou toate itemele să ne dai din nou, că astea stricate oricum. Bine. Aruncă tot ce ai. Game mode 0. Stai, ca să știu, ca să ștergi totul. Gata. Nu, le dau eu din nou. Stai că tu iar ți le dai. Gata, veniți. Haide, dă-mi prim. Așa. Aruncă acolo. 1, 2, ia tu acolo. 1, 2, ia tu acolo. Știi ce mi-a scris pe privat? Ia-ți Iron și Enchant. Tu mi-ai scris. Scrie Dani Dor, whisper to you, ia-ți Iron și Enchant. Bă, termină-te. Gata. Nu mai ai. Eu nu mai dau iteme. Scuze. Haideți mă să ne apucăm. Haideți, începem. 3, 2, 1, hai. Haideți să facem ca un The Bridges. Hai să facem ca un fel de The Bridges. Haideți. Păi ne apucăm să ne facem casă, hai. Ok, poți să fiu eu în echipă, poți să fiu eu în echipă cu Zahar și să fii tu singur? Sau Nu. fiecare pe cont propriu? Ok, fiecare pe cont propriu. Păi, facem episod și lucrăm numai noi. Bine, hai să ne facem